alături de noi pe doamna Camelia Tuică, medic epidemiolog. În primul rând vreau să vă mulțumesc că ați acceptat invitația noastră de a participa la proiectul Be Responsible. În urma întrebărilor puse de colegii noștri din Colegiul Național Barbu Știrbei, vă rugăm să ne spuneți următoarele. Virusul SARS-CoV-2 este un simplu virus, el provoacă o simplă răceală? Virusul SARS-CoV-2 este un virus într-adevăr, dar nu este un virus atât de simplu, pentru că paleta de manifestări clinice pe care o poate produce este atât de variată încât paletează într-adevăr de la forme clinice care seamănă a răceală, a o simplă răceală, cum ai zis tu, până la forme foarte severe și din păcate am văzut că numărul deceselor este foarte mare, din ce în ce mai mare, în special în rândul persoanelor care se prezintă tardiv pentru a fi diagnosticate și a iniția un tratament și în rândul persoanelor care au anumite comorbidități. Nu este aceeași evoluție la o persoană tânără cu sistem imun competent, care se prezintă din timp la medic și începe din timp tratamentul, comparativ cu evoluția la persoane vârstnice care au, nu știu, o afecțiune cardiacă, sunt dializate, sunt cu diabet zaharat, obezitatea, toți factorii ăștia de risc agravează evoluția infecției. Care este situația infectărilor în rândul tinerilor din județul nostru în acest moment? În județul Călăraș și de altfel la nivel național se înregistrează situația despre care eram preveniți, pentru că valul 4 în România a avut un debut mai tardiv decât în alte țări. Și deja se știa că în valul 4 procentul tinerilor, procentul copiilor infectați este mult mai mare decât în valurile anterioare, pentru că virusul a căpătat anumite mutații, s-a adaptat, încearcă să atingă marea majoritate a populației și, într-adevăr, în valul 4 am avut un procent destul de important de tineri. Avem chiar cazuri de copii spitalizați. Cum putem noi, adolescenții, să ne implicăm în combaterea pandemiei? Aveți un rol foarte important, pentru că voi aveți acces mult mai facil la informații. Pe de o parte, cadrele didactice, pe de altă parte, sursele de informare valide, din rândul personalului medical, din rândul publicațiilor, pentru că în online nu sunt numai, nu știu, informații false. Sunt și studii reale care sunt prezentate, deci voi aveți altă posibilitate de a vă informa și la rândul vostru puteți să transmiteți și părinților, și colegilor, și bunicilor, și fraților mai mici. Deci cred că puteți influența cel puțin membrii familiei și dacă fiecare tânăr își influențează membrii familiei, cred că putem să acoperim ca informațiile corecte să ajungă la un număr cât mai mare de persoane. Pe urmă, voi vă puteți vaccina și puteți influența și părinții și bunicii. Vaccinarea este la fel de importantă pentru absolut toate grupele de vârstă. Pe de o parte pentru voi, chiar dacă în rândul tinerilor evoluția este mai benignă, mai ușoară, transmiteți virusul și vă puteți îmbolnăvi părinții, vă puteți îmbolnăvi bunicii, prieteni, vecini, da? Deci, vaccinându-vă, riscul de a transmite infecția în rândul apropiaților este mult mai mic, pentru că riscul de a vă infecta este mult mai mic. Și puteți să convingeți și părinții și bunicii să facă același lucru, în primul rând pentru ei, pentru că evoluția în cadrul persoanelor vârstnice este mai severă. Bună
ziua! Sunt dr. Țaionescu Ioana, sunt medic dermatolog. În prezent sunt medic triaj la Centrul de Vaccinare al Spitalului Județean Călăraș. Elevii din Colegiul Național Barbu Știroi vor să vă adreseze câteva întrebări legate de vaccinare. Sigur! O mare parte din oameni se tem de vaccin. Este vaccinarea periculoasă pentru adolescenți? Din punctul meu de vedere, este o frică irațională. Vaccinurile în istoria omenirii ne-au făcut foarte mult bine, au salvat foarte multe vieți. Dacă ne gândim nu numai la vaccinul împotriva variolei, care a fost eradicată, la vaccinul împotriva poliomelitei, împotriva tetanusului. Deci aceste vaccinuri au salvat vieți. Este normal că tehnologia evoluează, apar noi vaccinuri și sunt arma noastră de luptă împotriva acestui virus în momentul actual. Care sunt efectele vaccinării pe termen lung? Efectele, vă referiți la efectele secundare? Știu că există această teamă în populație vis-a-vis de fertilitate, vis-a-vis la ce se poate întâmpla. Probleme de fertilitate există deja în societatea noastră, deci ele nu se datorează acestui vaccin în niciun caz. Diversele boli la fel există în societatea noastră, deci ele vor exista și în continuare. Efectele vaccinului sunt benefice pentru că acum trecem printr-o perioadă foarte grea, în care, datorită acestei boli, un număr mare de pacienți, cum nu s-a întâmplat până acum, ajung la terapie intensivă. Iar noi trebuie să facem acest vaccin din grijă și față de noi și din grijă și față de cei din jurul nostru, care pot să fie mai sensibili și cărora le putem transmite virusul, îi putem îmbolnăvi și, Doamne ferește, chiar pot deceda. De ce ar trebui să ne vaccinăm noi, tinerii? Din păcate, acest virus, fiind cu transmitere respiratorie, se adaptează foarte rapid și el și evoluează. Și la fiecare transmitere, el se poate modifica chiar de la persoană la persoană. Dacă inițial tinerii nu erau afectați, acum se observă că ei sunt mai afectați, ceea ce înseamnă că virusul și-a schimbat și a modificat structura și afectează și tineri care fac și ei forme grave. Și atunci, din acest motiv, pentru că este o pandemie în care suntem toți implicați și atunci trebuie să avem simț de răspundere și față de noi și față de persoanele din jurul nostru. Mulțumim mult pentru răspunsuri, sper că am lămurit elevii din Colegiul Național Barbu Știrbei și prin acest videoclip o să invităm să se vaccineze și să fie responsabili. Sigur, îi așteptăm la vaccin.